Biserica de lemn din cartierul Vișoi poartă hramul celor doi sfinți arhangheli, Mihail și Gavril. Anul acesta, din cauza pandemiei de coronavirus, sărbătoarea hramului s-a desfășurat într-un cadru mai restrâns și cu mai puțin credincioși. Părintele paroh Sorin Vișoiu, împreună cu alții doi slujitori ai bisericii, au oficiat sâmbătă seara slujba de priveghere și acatistul sfinților arhangheli Mihail și Gavril. Bucurați-vă împreună cu noi toate căpetenile cetelor îngere. Că cel mai înainte stătător al vostru și al nostru Mântuitorul nostru Iisus Hristos, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care le toate s-au făcut, vine în fiecare duminică, în fiecare sărbătoare și ne spune prin glasul Evangheliei sale: să nu credeți că am venit să strig legea și proroci. Am venit nu să strig, ci să împlinez. Căci adevărat vă spun, câtă vreme nu va trece cerul și pământul, nu va trece o iotă sau o fărâmă de slovă din lege. Sfinții arhangheli Mihail și Gavril, să ne poarte de grijă, să ne apere de toate răutățile și valurile acestei vieți și tuturor celor care le poartă numele, la mulți ani, multă sănătate și fericire. Și tuturor sfinților arhangheli Mihail și Gavril, rugați-vă pentru noi păcătoși, ca să ne învrednicim de darurile pământești și cerești. Amin. Chiar dacă ne aflăm în stare de alertă, chiar dacă suntem în pandemie, creștinii ortodoxi nu uită să își sărbătorească și să își cinstească sfinții. Respectând cu strictețe regulile impuse de autorități, purtând mască și păstrând distanțarea socială, credincioșii au participat la slujba privegherii, rugând pe sfinții arhangheli Mihail și Gavril să îi ferească de această boală care s-a năpustit asupra noastră.